și cuvântul în lumina sa creează apoi lumea. 6 zile, ritual și liturghie, întrupare de dumnezeiască iubire, întrupare de cuvânt în lumină, Dumnezeu și creație în unire. Și cuvântul, trup creație s-a făcut din pântecele prea curat al luminii, chipul lui Dumnezeu în creație coborât. Cine vede chipul luminii, vede chipul dumnezeirii, vede cuvântul în creație coborât, vede pe Fiul dumnezeiesc întrupat, vede chipul de cer creat, vede și chipul de pământ. Vede deodată ființa creată, vede pe Maica Domnului prea curată. În chipul luminii, creația își recunoaște obârșia și începutul, cuvântul și lumina ce o naște. Taina creației este iubirea, suflul și cuvântul. Tatăl iubirea zice, Sfântul Duh suflă și Fiul dăruiește, modelează. Și așa, noi suntem creația treimii dumnezeiești. Fiul, Logosul, cuvântul, este marele arhiereu care slujește și aduce Tatălui creația ca prinos. Ale tale, dintr-o ale tale, ți-aducem ale tale. Și creația la rândul său la fel răspunde. Tu, Doamne, ne-ai creat așa cum ai vrut Tu. Noi suntem icoana biserică laudei tale. Și acest chip de icoană în care însuși Fiul, Logosul, slujește, este chipul în care El, Fiul, se întrupează. Este altarul inimii Maicii Domnului unde Fiul liturghisește. De aceea, prima inimă altar ce a primit liturghia este inima Maica Domnului prin care s-a întrupat. Prima care a gustat din Euharistia primordială.